Bună, dragii mei! Astăzi vom pregăti cozonac cu aluat opărit, o super rețetă de cozonac, foarte moale și foarte pufos, care rămâne proaspăt pentru mai multe zile. Haideți să vedem de ce ingrediente avem nevoie și modul de preparare. Vom începe cu aluatul. Pentru 2 cozonaci avem nevoie de 1 kg de făină cu 3 nule, 550 de ml de lapte călduț, 100 de ml de ulei vegetal, 100 de grame de unt cu 82% grăsime, 6 gălbenușuri de ou, zahăr între 250 și 300 de grame, în funcție de cât vă place de dulce, 50 de grame de smântână, 12 grame de sare, 42 de grame de drojdie proaspătă sau 14 grame de drojdie uscată, coaja rasă de la o portocală bio, coaja rasă de la o lămâie bio, o linguriță de extract de vanilie și 20 de ml de rom. Pentru început vom freca cele 6 gălbenușuri cu 12 grame de sare, astfel culoarea gălbenușurilor se va intensifica. În continuare, vom cerne făina de cel puțin 2 ori, nu doar pentru impurități, ci și pentru a fi mai aerată. În felul acesta vom obține niște cozonaci mult mai pufoși. Pentru a pregăti aluatul opărit, vom extrage din cantitatea totală de făină 80 de grame și o vom da deoparte, iar din cantitatea totală de lapte vom extrage 200 de grame. Laptele extras îl vom pune într-o crăticioară și îl vom încălzi până când va ajunge în punctul de fierbere. Când a ajuns în punctul de fierbere, îl luăm de pe foc și îl turnăm treptat peste făina rezervată, amestecând continuu ca să nu se formeze cocoloașe. Lăsăm aluatul opărit să se răcorească și între timp vom pune drojdia proaspătă într-un castronel și o vom freca cu o linguriță de zahăr pe care o vom lua din cantitatea totală de zahăr. Dacă veți folosi drojdie uscată, săriți peste pasul acesta. O puteți adăuga direct peste făină. După ce lichefiem drojdia, o vom pune peste aluatul opărit care s-a răcit între timp. Aluatul opărit trebuie să fie doar puțin călduț la atingere sau, dacă aveți un termometru, să nu depășească 39 de grade, pentru că va omorî drojdia și nu va mai crește aluatul. Amestecăm drojdia cu aluatul și le vom lăsa la odihnă pentru circa 15 minute pentru activarea drojdiei. Peste gălbenușurile frecate cu sare adăugăm zahărul rămas, 50 de grame de smântână, eu am folosit smântână cu 20% grăsime, coaja rasă de la o lămâie netratată, coaja rasă de la o portocală netratată și o linguriță de extract de vanilie sau 2 pliculețe de zahăr vanilat. Batem cu ajutorul unui mixer până când amestecul va deveni o spumă și zahărul se va topi. Adăugăm 20 de ml de rom și continuăm să mixăm până când îl vom încorpora. Adăugarea unei cantități mici de alcool în aluat ajută la obținerea unor cozonaci mai pufoși, dar oferă și o aromă subtilă cozonacilor. Facem o gropiță în grămăjoara de făină și adăugăm amestecul cu gălbenușuri. După aproximativ 15 minute, drojdia este activă, așa trebuie să arate, să fie plină de bășicuțe. Adăugăm și drojdia activă și începem să amestecăm. Adăugăm și laptele călduț puțin câte puțin și continuăm să amestecăm. Aveți grijă ca laptele să fie doar puțin călduț, să nu depășească 38 de grade, pentru că va omorî drojdia și nu va mai crește aluatul. Un alt lucru foarte important este ca toate ingredientele solide să fie la temperatura camerei. Când nu se mai poate amesteca cu lingura, continuăm să amestecăm cu mâna. Dacă aluatul este foarte apos, mai adăugăm puțină făină, iar dacă aluatul este foarte vârtos, mai adăugăm puțin lapte călduț.
Ungem masa de lucru cu puțin ulei și răsturnăm aluatul pe ea pentru a-l frământa mai bine. După 10 minute de frământare, acoperim aluatul cu un castronel și îl vom lăsa la odihnă pentru circa 10 minute. După 10 minute, aluatul s-a relaxat, nu se mai lipește așa de mult și putem să-l frământăm mult mai ușor. Ungem mâinile și blatul de lucru cu puțin ulei și continuăm să frământăm încă 10 minute, dar de data aceasta vom adăuga untul și uleiul puțin câte puțin. Nu adăugăm altă cantitate de grăsime până nu o vom încorpora pe cea de dinainte. După 10 minute de frământare, acoperim aluatul cu un castronel și îl vom lăsa din nou la odihnă alte 10 minute. Frământăm din nou aluatul adăugând grăsimile puțin câte puțin până când va deveni elastic și nelipicios, aproximativ 15 minute. Când am obținut un aluat elastic și nelipicios, îl vom transfera într-un bol uns cu puțin ulei. Acoperim castronelul cu folie alimentară și lăsăm aluatul la dospit până își va dubla volumul, aproximativ o oră. Între timp vom pregăti umplutura. Pentru umplutură avem nevoie de 6 albușuri, 400 de grame de nucă mărunțită, 150 de grame de zahăr, 250 de grame de rahat turcesc, 30 de grame de cacao, 100 de grame de stafide, puțină sare, o linguriță de extract de vanilie și 20 de ml de rom brun. Pentru început vom hidrata stafidele cu 20 de ml de rom. Dacă nu le hidratăm, acestea vor fura din umiditatea cozonacului. În continuare, vom bate cele 6 albușuri cu puțină sare până când încep să se spumeze. Adăugăm zahărul în 3-4 tranșe și continuăm să mixăm până când vom obține o bezea fermă și lucioasă. Peste bezeaua fermă adăugăm 400 de grame de nucă măcinată, o linguriță de extract de vanilie sau 2 pliculețe de zahăr vanilat și 30 de grame de cacao trecută prin sită. Amestecăm cu o spatulă cu mișcări lente de sus în jos până când vom obține o cremă omogenă. Dăm crema deoparte și revenim la aluat. După aproximativ o oră și jumătate, aluatul și-a dublat volumul. Timpul de dospire întotdeauna diferă în funcție de temperatura pe care o avem în camera de lucru. Scoatem aerul din aluat și îl răsturnăm pe masa de lucru, unsă cu puțin ulei. Împărțim aluatul în 4 părți egale și le vom da forma de bilă. Vom face 2 cozonaci împletiți, iar fiecare cozonac va fi format din 2 bucăți de aluat. Acoperim mingiuțele cu folie alimentară și le vom lăsa la odihnă pentru 10 minute. După 10 minute, aluatul s-a relaxat și putem să-l modelăm mult mai ușor. Ungem masa de lucru cu puțin ulei și întindem fiecare bilă într-un dreptunghi de aproximativ 23 pe 33 cm. Împărțim umplutura în 4 și vom pune pe fiecare dreptunghi o pătrime din ea. Întindem umplutura uniform cu ajutorul unei spatule, iar mărginile le vom lăsa curate pentru a putea sigila ruloul. Împărțim și cantitatea de stafide și rahat în 4 și adăugăm la fiecare dreptunghi o pătrime din ele. Rulăm foaia strâns și o sigilăm la margine și la capete ca să nu iasă umplutura.
Procedăm în același mod și cu cea de-a doua bucată de aluat. La fel ca și la primul rulou, vom pune o pătrime din umplutura cu nucă, o pătrime din cantitatea de stafide și o pătrime din cantitatea de rahat. După ce formăm și cel de-al doilea rulou, le punem în cruce și le răsucim unul în jurul celuilalt și astfel vom forma un cozonac împletit cu două rulouri. Așezăm cozonacul format într-o tavă tapetată cu hârtie de copt. Eu am folosit două tăvi cu dimensiunea de 10 x 30 cm și 8 cm înălțime. Acoperim cu folie de plastic și formăm și cel de-al doilea cozonac în același mod. Lăsăm cozonacii la dospit în tăvi aproximativ 20-30 de minute. După aproximativ 30 de minute, cozonacii au crescut suficient. Batem un gălbenuș de ou cu 2 linguri de lapte și ungem cozonacii cu acest amestec. Coacem cozonacii la cuptorul preîncălzit la 175 de grade, pe treapta sus și jos fără ventilație, pentru aproximativ o oră. Timpul de coacere diferă întotdeauna de la un cuptor la altul. Între timp vom pregăti un sirop cu care vom unge cozonacii dintr-o linguriță de zahăr și puțină apă. Când s-au rumenit frumos, îi scoatem de la cuptor și le facem proba cu un bețișor. Dacă bețișorul iese curat, înseamnă că s-au copt suficient. Ungem cozonacii cu siropul pregătit și îi lăsăm la odihnă pentru 10 minute. După 10 minute, scoatem cozonacii pe un grătar și îi lăsăm să se răcească complet, înclinați pe o parte. Ia uitați-vă cât de pufoși sunt, nu vă mai spun cât de bine miroase în casă. Haideți să vedem și cum arată în interior. Copiii mei nu mai au răbdare, abia așteaptă să mănânce o bucățică. Dragii mei, aceasta a fost rețeta de astăzi. Sper să o încercați și voi și să-mi scrieți în comentarii dacă v-a plăcut. Până data viitoare, vă doresc toate cele bune și vă îmbrățișez cu drag.